Totul vreau să vă las cu o idee filozofică, cu o întrebare pe care să vă o puneți și când plecați de aici și la care să vă gândiți spre tot parcursul zilei. Câți dintre voi ați auzit de inteligența artificială și de AI? Mă gândesc că toată lumea. Dar întrebarea pe care doresc să vă pun este: câți dintre voi sunteți pregătiți ca inteligența artificială să devină colegul vostru de muncă în următorii ani? Să știți că este o probabilitate foarte, foarte mare ca acest lucru să se întâmple și se întâmplă deja. Nu din zilele următoare, nu din anii următori, deja se întâmplă. AI-ul ia unele locuri de muncă. Și să știți că nu le ia pe cei de la munca de jos care sapă șanțuri sau fac ceva de genul ăsta, nu ia nici directorii din companii, CEO-ul și job-ul CFO-ului sau CEO-ul, nu-l va lua job-urile de mijloc, job-urile white collar în muncă. Și ce puteți să faceți voi și trebuie să vă gândiți foarte bine ca să puteți să fiți adaptabili pentru acest viitor care urmează. Trebuie să conștientizați în primul rând acest lucru și trebuie să învățați să lucrați cu inteligența artificială. Acesta este un tool. Este cum a fost calculatorul, cum a fost PC-ul, laptopurile sau toate acestea. Inteligența artificială este un tool. Dumneavoastră trebuie să învățați să o folosiți, trebuie să învățați să vă ajute când scrieți rapoarte, să vă ajute când faceți analiză financiară. Cum zicea și domnul director de la finanțe, acolo este nevoie de analiștii financiari pot fi ajutați de inteligența artificială, econometrii, statisticienile. Bazele de date, dacă vă dați seama, este mult mai ușor pentru inteligența artificială să ia toate bazele de date, să le analizeze și să creeze rapoarte. Bineînțeles că ea nu o să facă acest lucru singură și va trebui coordonată de dumneavoastră. Arhitectura sistemului rămâne umană. Toată gândirea și toată logica din spate rămâne tot a dumneavoastră. Dar trebuie să vă gândiți foarte bine și să fiți pregătiți pentru acest viitor, pentru că cine nu va fi lăsat pe afară. Atât ca cei care își caută astăzi job, sau sunt antreprenori, sau poate sunt studenți, sau poate și doresc să urmeze un master, sau poate sunt elevi de clasa 12 și se gândesc la ce facultate să vină. Trebuie să vă gândiți să veniți la o facultate ca și a noastră și ca și a domnului decan Forcuș, unde ne folosim inteligența artificială, vă vom învăța să lucrați cu aceste unelte și veți pregătit pentru un viitor care va fi din ce în ce mai interesant. Vă mulțumesc mult și o zi.